Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac o citire generală colectivă pentru a surprinde mesajele din câmpul colectiv, să vedem ce noutăți ne mai pot apărea, care este potențialul cel mai apropiat de manifestare. Vă rog tare mult să luați de aici doar mesajele cu care rezonați voi cu adevărat și ce nu, să lăsați deoparte. Am avut 2 zile de absență motivată pentru că am avut foarte multă treabă și în continuare sunt prinsă în diverse activități. Mă voi apuca și de zodii. Vă voi ruga să aveți răbdare, fac tot ce pot să iasă în timp util pentru toată lumea și le voi face de această dată după cum urmează: Berbec, Pești, Taur, Vărsător și așa mai departe, pentru a-mi lua cumva revanșa față de cei care sunt născuți în ultimele semne ale zodiacului, pentru că dispun de foarte puțin timp. Și să vedem relații, planul material și emoțional. Iar oracolul ne spune în felul următor. La baza citirii astăzi, în afară de un cer plin de nori și gri bacovian, avem emoția Luna, energie feminină, avem numărul 4 și semnul racului, casa 4 din astrologie, care reprezintă trecutul, familia, spațiul locativ, poate relația cu tata, relația cu părinții sau ceva legat de proprietățile mele. Acestea, tot ce am enumerat, au nevoie de atenția voastră, de ceva purificare. Poate vă apar pe acolo provocări sau informații, vești în legătură cu ce am precizat și este nevoie de o atitudine non-reactivă. Am mai spus într-o citire că a răspunde și a reacționa nu este tot una. A răspunde vine dintr-un punct de echilibru, a reacționa are la bază emoție și în general emoție foarte fluctuantă, plus și minus ca la baterie. În timp ce a răspunde este din calm, este cu discernământ și este prin detașare, prin a fi un fin observator al interacțiunii cu celălalt. Deci emoția, poate veți fi confruntați în ceva anume unde vi se spune să vă păstrați calmul și echilibrul, precum împăratul, cu toate emoțiile în control. Liniște, din nou numărul 4 și 3 sau 7. Calea de echilibru, vedeți, vă restaurează înapoi lumina. Avem semnul peștilor, foarte interesant, și culoarea mov, violet. Înțeleg. Prin a înțelege că în aceste zile, oricând accesați voi clipul, liniștea este cea care vă deschide calea către succes, este înțelepciune. Veți da dovadă de înțelepciune, vi se cere să fiți înțelepți. Și norocul, foarte frumos, din nou numărul 4. Vedeți, avem aici implicat magicianul, împărăteasa și împăratul, adică energia masculină și feminină la un loc, într-o voce, în unanimitate. Aici avem semnul Capricornului. Cu cât îmi stăpânesc mai mult emoțiile, cu atât mai echilibrat sunt și cu atât mai mult noroc sau succes am. Ceva vești care vă bucură, o șansă neașteptată poate fi aici pentru voi, o ocazie unică să faceți ceva, să întreprindeți ceea ce vă doriți. Vedem mai departe. Smaraldul, din nou numărul 1 și semnul taurului. Și avem până acum așa: Capricorn, Taur, Pești și Rac. Deci avem 2 semne de pământ și 2 de apă. Apă și pământ. O situație care se poate modela. Dar se poate modela precum olarul, cu foarte mult calm și cu voință. Este nevoie de acțiunea voastră acolo, pentru că ce vă iese din mâini
va fi rezultatul la care vă veți uita. Vindecare, fertilitate, ceva care poate merge ușor, noroc la bani. Aici mai este vorba și despre sexualitate, dar este vorba și despre o relație care se poate întări prin echilibru, prin a lăsa lucrurile să se întâmple și a aborda cu maturitate absolut orice poate apărea în viața voastră în următoarele zile. Smaraldul este și piatra mea preferată. De fapt, verde este culoarea mea preferată. Fortăreața, din nou magicianul, incredibil. Portal 111, vărsătorul, casa 11 din astrologie, 11 și 11, întuneric sau lumină. Nu este bună nicio abordare extremă, nici bine, nici rău. Calea de echilibru este cea care vă construiește podul, puntea. Aici avem încăpățânare, aici avem un pic de detașare, dar aici avem și o atitudine care, atunci când este echilibrată și când emoțiile sunt ținute în frâu și nu reacționăm, ci răspundem, ne aduce un rezultat favorabil. Pentru alții dintre voi este o miză foarte mare care vă poate oferi o șansă, îndrăznesc să spun, unică să realizați ceva ce vă doriți. Fie că vorbim despre achiziționarea unui aparat electrocasnic, fie că vorbim despre a comunica cu cineva drag, este vorba despre o șansă. Acum este cel mai bun moment să faci ceva. Și aici avem curcubeul, numărul 9 și racul. Din nou apă, pământ, avem și un element de aer. Dar racul se dublează, ceva ce are legătură cu casa. O dorință care se poate îndeplini, o binecuvântare, pace interioară, abundență, liniște, noroc, din nou, răbdarea și puterea de a manifesta care stă în mâinile voastre, precum în mâinile olarului. Totul se întâmplă prin artă și iscusință, dar și prin răbdare. 19 este numărul soarelui, care ne aduce optimism, care ne aduce veste bună, rezultat bun. Să vedem. În relație avem puterea, 6 de cupe, regele de monede și 8 de bâte. 8 de bâte spune că va exista o acțiune unde va fi nevoie să aveți voi inima deschisă și să fiți stăpân pe emoțiile voastre, dar să aveți puterea interioară să reluați ceva, o discuție cu cineva. Pentru cei care sunteți singuri, posibil să fiți declanșați emoțional de o persoană care vă zărește, vă cunoaște, care vă caută sau pe care voi o căutați, o doriți să o aveți aproape. Ce este foarte important în această dinamică aici, interpersonală, este faptul că trebuie să vă țineți în frâu emoțiile în această perioadă, pentru că cineva vă vede. Cineva vă vede și voi nu știți, sau există aici o potențială persoană pe linia voastră de destin cu care acum puteți intra într-o relație absolut fabuloasă, care este de viitor, care vă oferă șansa să vă dezvoltați personal, atât voi cât și această persoană, dar care vă poate activa și emoțional. Este energie de suflete pereche, da, dar este și puterea aici, numărul 8, care spune că s-ar putea să vă mai fi cunoscut voi deja și să intrați într-o relație cu cineva cunoscut, dar din trecutul vostru, sau o persoană complet nouă, dar cu care să fiți compatibili 100%. Acest potențial aici există printr-o șansă, dar vi se spune, da, cărțile ne spun să fiți atenți la emoțiile voastre și să fiți liniștiți, pentru că s-ar putea să simțiți foarte mulți fluturi în stomac deodată și să vă bulverseze puțin această interacțiune. Pentru cei care sunteți într-o relație deja stabilă, s-ar putea ca unii dintre voi să fiți un pic supărați, necăjiți, că ai voștri parteneri, soții, să fie pe drumuri sau să fie foarte ocupați sau să își dorească să facă niște lucruri care pe voi vă destabilizează emoțional. Să fie mai mult decât puteți duce voi în această perioadă. Partenerii voștri să vrea să facă niște schimbări, să vrea să facă niște drumuri, niște excursii,
să înceapă niște lucruri noi, iar voi să vă doriți în acest moment liniște. Și aici să apară un potențial conflict, da? Să apară o idee de încăpățânare, de contradicție, dar care până la urma urmei se liniștește. Văd că unii dintre voi, dacă nu ați vorbit sau ați avut neplăceri în aceste zile, vă împăcați. Până la urmă veți depune armele orgoliului, până la urmă veți înceta cu discuțiile și veți avea parte de un weekend liniștit sau de zile, perioadă liniștită, plină de armonie. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, văd că persoana la care vă gândiți voi are alte tipuri de activități și alte tipuri de îndeletniciri, priorități, să le spunem. Cu toate astea, din când în când, gândul acestei persoane este la voi, dar este ca la ceva ce ar fi putut fi și nu este. În timp ce pe voi o altă interacțiune cu această persoană v-ar bulversa emoțional. Această persoană poate fi și ea bulversată emoțional în momentul în care se gândește la voi și tocmai de aceea se încăpățânează să își găsească un alt curs al vieții, se încăpățânează să meargă pe o altă direcție pentru că sunteți cumva o slăbiciune pentru ei și vor să se protejeze. Simt aici că cineva vrea să se protejeze emoțional de lucrurile care au fost. Aici a fost iubire pentru unii dintre voi și cu toate astea se uită doar ca la o amintire, ca la ceva ce ar fi putut să fie. Pentru alții dintre voi este aici cineva care vă iubește, posibil o persoană căsătorită, de care sunteți despărțiți sau la care țineți, pe care o îndrăgiți, care are și copii, care vă iubește, vă stimează, vă apreciază și care își încarcă zilele, existența de orice alt fel de activitate, doar ca să își ia gândul de la voi. Sunteți călcâiul lui Ahile pentru ei sau pentru ele. Sunteți punctul sensibil al cuiva, să știți aici. E foarte atașată emoțional această persoană de voi. Avem aici un diavol întors, o energie a codependenței și a atașamentului pentru regele de monede. Pentru cei care sunteți singuri, voi s-ar putea să vă doriți foarte mult pe cineva stabil în viața voastră, dar această dorință voastră să vină și cu atașament emoțional și atunci tocmai de aceea să nu vi se întâmple încă sau să aveți grijă că dacă vi s-ar întâmpla, s-ar putea să picați într-o sferă a codependenței și este mai bine să vă liniștiți în primă fază, pentru că aici există cineva care este foarte atras de voi. Pe de altă parte, pentru cei care sunteți singuri, atenție că s-ar putea să se prezinte în viața voastră și cineva care este căsătorit și are chef de aventuri de o noapte. Este energie sexuală aici. Pentru cei care sunteți în relații deja stabile, discuțiile și rutina au fost prezente în viața voastră, cel puțin în ultima perioadă, și s-ar putea să vă fi dezechilibrat un pic emoțional, pentru că ați făcut repetitiv același lucru, în timp ce acum energia vă spune că veți vedea un progres, că veți vedea că respirați un pic ușurați, că lucrurile se calmează și că veți vedea o diferență între perioada ce urmează și ceea ce se încheie. Iar pentru cei care sunteți separați, aici vorbim despre atașament și codependență, despre faptul că o persoană de care voi v-ați despărțit sau persoana de care voi v-ați despărțit are un atașament foarte puternic față de voi, pentru unii dintre voi unul foarte, foarte strâns legat de energia sexuală, iar pentru alții dintre voi este o relație de codependență și anume, chiar dacă voi v-ați despărțit, persoana aceasta este încă atașată emoțional, dar și mental de voi. Și în acest moment, vedeți, este un câmp de luptă interior, atât al vostru cât și al persoanei la care vă gândiți voi, despre
sau care are legătură cu tot ce s-a întâmplat acolo între voi și fiecare dintre voi cumva vreți să vă îndepărtați unul de celălalt sau nu vă mai gândiți unul la celălalt, dar nu vă iese. Energia vă spune că veți avea parte de o încheiere de ciclu și de o concluzie. 6 de spade, vine și clarifică aici cartea 6 de cupe, care spune că cei singuri puteți cunoaște pe cineva într-un drum, într-un demers, într-o acțiune pe care voi urmează să o întreprindeți. Puteți cunoaște sau poate deja ați cunoscut. Pentru unii dintre voi, atenție că s-ar putea să cunoașteți pe cineva care este ascuns sau ascunsă sau care își dorește să se vindece în urma unei alte relații și să fiți foarte atenți pentru că există riscul de atașament, după cum spuneam, sau să se confunde acolo vindecarea sufletului cu iubirea. Să fiți un fel de scut pentru sufletul cuiva și să nu știți în ce vă băgați. Iar pentru alții dintre voi puteți cunoaște pe cineva care să vă schimbe la 180 de grade paradigma despre iubire, despre cum ar trebui să fie o relație de iubire sau nu. Pentru cei care sunteți în relații deja stabile, v-am spus că urmează o perioadă de liniște și de armonie, în care lucrurile vor fi mai line pentru voi. Iar pentru cei care sunteți separați, persoana la care vă gândiți voi, pentru unii dintre voi se gândește la voi și vă poartă de grijă, dar nu vă spune. Cumva vă veghează din spate sau această persoană ar face un demers, ar încerca să facă ceva în ceea ce vă privește, dar are o teamă. Vedeți, aici este barca pusă în cap, ca și când mă joc de avați ascunselea, nu mă vezi, iar aici este tot personajul acesta în spate, să nu mă vezi tu. Eu am cumva sentimente pentru tine, dar tu să nu știi asta. Apoi, pentru cartea Puterea, avem asul de monede. Cei care sunteți singuri aveți această șansă reală, potențială, să întâlniți pe cineva cu care să intrați într-o relație de lungă durată, cu precizările anterioare. Pentru cei care sunteți în relații de lungă durată, văd că vă intră și niște bani în casă, că se stabilizează bugetul familiei voastre, că s-ar putea să fi fost aici niște discuții la nivel financiar, că deși există această rutină, acest atașament și această obișnuință în relația voastră, dacă vreți să plecați într-un concediu veți reuși, sau că puteți să vă luați câteva zile libere, sau că puteți să încercați să vă faceți niște mici plăceri ale vieții sau să treceți dincolo de ideea de calcule financiare măcar în următoarele zile și să vă faceți pe plac într-o anume privință, pentru că văd aici că vreți să faceți ceva și vi se spune ok. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici există pentru unii dintre voi o potențială șansă provenită cumva din această slăbiciune pe care cineva o are pentru voi, să vă scrie, să se întâmple ceva concret. Este cineva care amână. A amânat atât de mult cât a putut. S-a conectat la rețele de oameni ca să ajungă la voi. A întrebat în stânga și în dreapta ce mai faceți. S-a culcat cu gândul la voi, s-a trezit cu gândul la voi, evident. Și-a văzut de treabă și a ținut mintea ocupată și viața ocupată pentru a nu se lăsa condusă de emoția pe care voi le-ați lăsat-o în suflet, sau de sentimentele pe care le are pentru voi și cumva, poate pentru că este în preajma sărbătorilor, va face ceva, vă trimite un mesaj din greșeală, face ceva, există o acțiune aici, cel puțin la nivel de intenție și de gând, cât se poate de aproape de a fi concretizată. Și din nou 6 de cupe, peste 8 de bâte. 6 de cupe spune aici că se reia ceva. Pentru cei care sunteți singuri, puteți întâlni încă o dată pe cineva sau pe cineva din trecutul vostru. Deci există mai multe posibilități aici cu care înainte nici nu vă gândeați să intrați într-o relație sau poate cunoașteți deja persoana, dar nu o vedeți și acum dintr-o dată vi se pare că a înflorit grădina și că e plină de liliac și ce frumos miroase. Pentru cei care sunteți în relații deja, aici există o reluare a unei discuții, niște tratative, ceva se întâmplă bine la voi în casă pentru că există armonie și împăcare. Primiți un cadou, unii dintre voi, iar pentru cei care sunteți separați, pentru unii realmente există o șansă de împăcare aici,
dar care survine din faptul că unul dintre voi l-a ignorat foarte mult pe celălalt, pentru unii dintre voi. Iar pentru alții dintre voi, din faptul că cineva chiar a înțeles cât de mult vă iubiți. Vreau să le amestec. Relații, semne și sincronicități. Ceva se poate construi. Vedeți această șansă, acest noroc, va schimba ceva aici. Intervine o șansă, o sincronicitate care vă ajută pe voi să manifestați prin portal ceva, să încheiați ceva ce nu vă place și să începeți ceva nou. Toate astea cu emoțiile în frâu. Și vindecarea. Vindecarea rănilor, îmbunătățirea relațiilor, progres în relații pentru toată lumea. Să fie de bine. Să vedem un planul financiar. Avem 8 de spade, 2 de cupe, 6 de spade și 10 de cupe. Foarte interesant. 8 de spade spune că ceva nu a funcționat bine, că sunteți un pic blocați și epuizați, că ați fost reținuți cu diverse activități și acțiuni din a face ceea ce vă place, dar că pe de o parte trebuie să fiți recunoscători sau bucuroși unii dintre voi că puteți să faceți. Există aici un blocaj, întârzieri în această zonă financiară, în această zonă a carierei, unde lucrurile poate nu s-au mișcat la fel de rapid cum ați fi vrut voi și vi se spune lasă, a fost bine așa cum a fost, pentru că oricum vei avea parte de un rezultat foarte bun așa. Pentru unii dintre voi veți vedea progres, veți vedea un parteneriat nou, veți vedea ajutor, că cineva vine și vă sprijină, vă ajută, vă susține în demersurile pe care le aveți de făcut, că veți găsi o soluție, să duceți la bun sfârșit tot ceea ce vă doriți. Dacă vă doriți bani, veți găsi o cale să-i primiți, să-i faceți, să-i recuperați. Dacă vă doriți un nou serviciu, există posibilitatea să faceți acest lucru prin recomandarea cuiva. Vreți un serviciu nou? Întrebați un prieten, pentru că puteți avea șanse de reușită dacă cineva vă recomandă. Pentru alții dintre voi vin aici pentru voi niște bani care erau blocați sau vin niște bani în plus. Reușiți să faceți ceva până la urma urmei, astfel încât să vă iasă socoteala așa cum v-ar fi vouă bine. Ia uite, a sărit din pachet. Roata destinului peste 8 de spade și mai vreau o carte. Vedeți această șansă, norocul acesta, care spune că ok, ai avut o perioadă în care te-ai învârtit în roată, ai fi vrut tu să faci multe, dar nu s-a putut, gata că se poate. Uite, asul de bâte, gata că vei avea forță, vei reuși, vei primi ajutor, îți vor veni ideile, vei putea să te deplasezi, să mergi acolo unde ai nevoie și să ai succes, reușită, să rezolvi ce-ți dorești. 7 de cupe. Este important să alegi ceva, pentru că s-ar putea să fi avut un pic de haos mental sau să fi fost niște neclarități aici sau ai avut foarte multe lucruri de făcut și lista ta de priorități a fost pur și simplu schimbată fără ca tu să poți să controlezi aceste lucruri, dar gata că se rezolvă. Înaltul preot vorbește despre un rezultat pe care îl aștepți de la o instituție, de la o autoritate, de la un șef care poate fi favorabil, pentru care este important să lupți, pentru care tu vei reuși să faci ceva, tu personal, prin ajutorul cuiva, însă tu vei fi cel care vei reuși și te vei bucura. Este important să fie mâna ta cea care modelează lutul. Și regele de cupe. Regele de cupe vorbește despre ajutor pe care îl poți primi sau despre faptul că poți avea parte de un răspuns favorabil. Poate ai de-a face la locul de muncă cu cineva care este dur sau poate te simți tu neîndreptățit, însă șansa va fi de partea ta, cineva face aici lumină, te ajută cineva pe tine cu niște date, cu o listă, cu niște fapte, ca tu să faci lumină în anumite demersuri. Pentru alții dintre voi este o dorință îndeplinită aici, este
o realizare. Este ceva ce vă doriți să faceți de foarte mult timp și veți reuși. Să vedem planul financiar. Un împrumut care este aprobat poate vorbi despre faptul că puteți avea acces la resursele voastre financiare. Fie vă este returnat un împrumut, fie ceva ce are legătură cu actele, cu niște bani din trecut, cu niște contracte din trecut, vor fi acum lămurite, niște informații de acolo, fie cineva vă dă banii înapoi, dacă ați împrumutat voi pe cineva cu bani. Și aici avem criptomonede. Pentru unii dintre voi aici mesajul este că trebuie să vă actualizați ceva, să vă puneți la curent cu piața financiară în acest moment. Nu cu criptomonedele neapărat, nici eu nu știu despre ce este vorba acolo, habar nu am, dar ideea este că pentru unii dintre voi aici ceva ce are legătură cu finanțele voastre trebuie revizuit și deslușit. Este nevoie, veți avea parte de ajutorul cuiva care vă ajută să deslușiți un mister sau să vă faceți bilanțul sau să clarificați niște informații, niște fișiere financiare pentru o autoritate, să plătiți, să rezolvați, să vă reeșalonați niște credite, astfel încât această confuzie să dispară de aici. Veți avea o șansă să rezolvați niște lucruri importante. Sunt atâtea situații încât nu le pot cuprinde pe toate. Iar la nivel emoțional, 10 de spade, regina de monede, 5 de bâte și 6 de monede. În primul rând aici energia este una agitată. Voi în sinea voastră, așa cumva, în aceste zile aveți o stare de agitație interioară. Stare de agitație interioară care trebuie calmată, pentru că din aceste emoții, dacă rămân în energia spadelor și a bâtelor aici, veți materializa haos, nu liniște, cum vi se spune. Norocul acesta nu vine din haos, ci din liniște. Ați pățit ceva, vi s-a întâmplat ceva, o trădare, o surpriză neplăcută, un eveniment care v-a șocat, sunteți nervoși, vi se pare că ați fost trădați, că ați fost momeală, că mai știu eu ce, aici este anturaj, familie care poate se bagă, concurență, bârfă la serviciu, dar voi, prin această energie a pământului, prin calm, prin liniște, prin iubire, da, prin emoție pură, puteți să vă recăpătați echilibrul. Ce veți da, aia veți primi. Și potențialul aici este acela de a fi regina de monede, cea care le știe pe toate, până la urmă, pentru că regina de monede este cea care, de fapt, guvernează tot ce se întâmplă la curtea regală acolo. Ea este cea care are grijă de tot. Ea este cea care rezolvă absolut tot ceea ce regele de monede nu poate. Deci, posibil aici să existe și un rege de monede, un partener de viață, o soție, un soț, o iubită, un iubit, cineva cu care ați fost în relație sau poate fi cineva din familia voastră, da, cu care acum să reușiți să remediați o provocare sau care acum vă ajută să ieșiți dintr-un impas sau care poate v-a trădat cineva în această relație, dar de care acum puteți să vă îndepărtați odată și pentru totdeauna, pentru că iese soarele. Să nu vă încăpățânați, să lăsați energia să lucreze, pentru că veți ieși din această provocare altfel decât gândiți voi. 10 de spade aduce regele de bâte. Veți primi ajutor din partea cuiva care știe ce face. Veți primi o vorbă bună, un sfat, sprijin din partea cuiva. Pajul de monede din partea unei energii masculine, poate și a unui copil, sau voi veți găsi în voi puterea să porniți de la capăt în cazul în care ați pierdut ceva, în cazul în care încheiați ceva în acest moment. Și aici regina de bâte. Intrați în sincronicitate, da? În aliniere vibrațională cu cineva care vă poate ajuta. În aceste momente este important să aveți încredere. Și 3 de
monede, este nevoie de parteneriate, este nevoie de aliați. Pentru alții dintre voi obțineți un nou serviciu, pentru alții dintre voi, mai ales cei care sunteți căsătoriți, vin către voi niște bani, rezolvați ceva, vă bucură o realizare a unui copil sau poate copilul vostru vrea să se căsătorească dacă este la vârsta potrivită. Pentru alții dintre voi ceva cu niște bani în afacere se rezolvă, dar este nevoie să implicați cumva familia sau să vă gândiți cu mai mult curaj, să nu vă lăsați pradă acestei energii care poate fi joasă, ci să vă gândiți că acesta este doar un hop și că până în viitor pot apărea o grămadă. Este o închidere de ciclu care are legătură cu neamul, cu familia, cu tot ce înseamnă acest concept pentru voi. Mai am aici niște cărticele de jucărie, așa. Ia să vedem. Eremitul. Fecioara, planeta Mercur, dar și planeta Saturn. Se închide o karmă. Se închide o karmă care are legătură cu numărul 3 sau în care sunt implicate 3 persoane sau se face lumină într-o anumită privință. Cineva iese din izolare, cineva va avea parte de ajutor, de sprijin din partea unui specialist, din partea cuiva de cuvânt, avocat, jurist, notar, autoritate, profesor, doctor, etc., care are răspunsul pentru voi, care poate face lumină. 7 de cupe. Dar vedeți că voi aici sunteți puțin pierduți. Este momentul să vă aliniați puțin, să vă liniștiți puțin. Intră Venus în Scorpion, foarte interesant. Pe 4 decembrie intră Venus în Scorpion și atunci energia va fi una de protecție. Veți avea un aliat de nădejde, veți avea un prieten bun care vă susține în toate cele, care vă ajută, vă facilitează ceva, partenerul de viață vă sprijină, este protecție, da? Scorpionul este foarte protectiv așa, cu Venus aici. Și aici avem 3 de bâte, progres. Avem un soare în berbec, progres, energie, ceva ce începe, vi se manifestă un vis, aveți parte de o realizare. Mai au câteva talismane. Avem nebunul, un început, nebunul și asul de spade. O veste, un adevăr care iese la suprafață și vă ajută să respirați ușurați. Se face ordine, vedeți, este firmamentul de sus, domul, steaua, stelele, luna, focul cosmic și casa. Tu, cel care ești spirit pur, venit aici, vei ști adevărul, vei putea să ieși din orice provocare ai avea. Aici avem ficatul, ficatul care acumulează furie și tristețe. Este vorba despre a nu vă înfuria, despre a nu vă lăsa pradă emoțiilor negative, ci din contră. Ce se întâmplă acum în viețile voastre are legătură cu vindecarea. Odată vindecată această provocare, viața voastră se schimbă la 180 de grade. Este o ancoră, ceva stabil, un contract stabil, o karmă este aici. Am absolvit. Deci ați depășit o karmă, depășiți o karmă. Important este cum acționați. Pentru că aici nebunul și asul de spade vă spun șansa voastră să faceți odată și pentru totdeauna lumină și să și învățați ceva din asta. Să te bucuri de micile lucruri, de lucrurile mărunte. S-ar putea unii dintre voi să fie avut niște pierderi și să fiți nevoiți să vă bucurați de ceva mai mărunt acum sau să vă restrângeți puțin activitatea și este în regulă pentru că altceva mai bun va răsări la orizont pentru voi. Atenție la dietă sau atenție la stres, atenție la nopți nedormite, la glandele suprarenale. Aici avem o broscuță și iubire. Veți avea parte de povestea prințului Dar, care înainte a fost broască. Broscuța care se transformă în prinț. Vedeți, o situație care este destul de ciudată și de urățică așa. Acum se transformă în ceva frumos și avem trompeta de la judecata.
Fie că vorbim despre o instanță, fie că vorbim despre o situație neplăcută, ea se schimbă. Când această trumpetă va suna, da? Judecata, dacă veți fi treziți, veți fi scoși dintr-o provocare, iar aici avem creioane colorate și era cântecul acela, viața noastră e făcută din creioane colorate. Dacă noi pictăm totul gri, cum e acum cerul, gri vom avea. Plouă și sunt nori și este urât, dar aici, după nori și după ploaie, răsare soarele și apare curcubeul, deci ceva se transformă în viața voastră. Veți avea o zi, o săptămână, o perioadă în care, deși lucrurile care par acum fără speranță, pentru unii se reaprind, iar pentru alții sunt completamente noi. O luați de la început. Eu vă mulțumesc tare mult, să aveți parte de tot ce vă doriți și să fiți bine. Pa, pa!